Bună tuturor și bine ne-am regăsit aici. Știm că la începutul toamnei devenim așa ușor mai nostalgici, ușor mai romantici, așa că astăzi m-am gândit să vă recomand 5 filme pe care le puteți vedea pe Netflix, 5 filme super romantice care mi se par mie că sunt extrem de potrivite de văzut acum la începutul toamnei. Primul film pe care vi-l recomand se numește Inimi purpurii. Este un film evident romantic, un film care mie mi-a plăcut foarte mult. Îl găsiți, așa cum v-am spus, pe Netflix. O să vă spun așa pe scurt, este vorba despre doi tineri, despre o cantautoare care se căsătorește de formă cu un soldat și de aici începe povestea lor. Sunt convinsă că o să vă placă foarte mult, mie mi-a plăcut și chiar l-am revăzut și a doua oară. Al doilea film se numește Pe malul mării, are în rolurile principale pe Brad Pitt și pe Angelina Jolie. Este vorba despre viața unui scriitor și a soției sale, care ajung, așa să spunem, într-un moment de răscruce și hotărăsc împreună să meargă într-o stațiune pitorească, iar de acolo începe o poveste, o dramă romantică, dar o poveste care sunt convinsă că o să vă placă foarte mult. Următorul film se numește Refugiu pentru o viață și aici avem de-a face tot cu o poveste de dragoste. Este vorba despre un bărbat și o femeie, evident, ambii în căutarea unui nou început, fiecare dintre ei având o poveste în spate, una mai dramatică decât cealaltă, dar destinul face ca cei doi să se întâlnească și să înceapă o poveste frumoasă, o poveste care o să vă placă foarte mult și potrivită, mi se pare mie, pentru începutul toamnei. Labor Day se numește următorul film, tradus și adaptat O zi obișnuită. O are în rol principal pe Kate Winslet, este o fostă dansatoare destul de labilă din punct de vedere emoțional, o femeie care își crește singură băiatul, dar a cărui viață este dată peste cap în momentul în care un om rănit vine și cere ajutorul. Povestea o să o descoperiți voi și cu siguranță o să vă placă foarte mult. Încă o recomandare romantică, Hoțul de cuvinte se numește, are în rolul principal pe Bradley Cooper, un scriitor aspirant care are norocul să dea peste un roman genial încă nepublicat, iar el ce se gândește? Să pretindă că acest roman îi aparține. De aici începe o întreagă poveste romantică, evident, care sunt sigură că o să vă prind așa din primele momente. Și ultima recomandare romantică, Frumoasa venețiană, este vorba despre o femeie care nu reușește, din păcate, să se căsătorească cu iubitul ei de viță nobilă. Iar în Veneția secolului XVI, o femeie de rangul ei, mai exact o femeie simplă, nu avea altceva de făcut decât ori să se călugărească, ori să devină o curtezană. Nu știu ce a devenit, dar filmul este extraordinar de bun și vi-l recomand din tot sufletul. Acesta a fost videoclipul meu de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să-mi dați un like, nu uitați să vă abonați la canalul meu de YouTube, iar până data viitoare vă doresc o toamnă romantică!